imposibil să nu știți jocul ăsta și... Da, e Beast Orb Simulator, unul din simulatoarele de pe Roblox care nu o să moară probabil niciodată. Și din câte vedeți, jucăm pe un cont mic, ok? Un cont mic, wow, suntem nubi, bla bla bla. Ideea jocului e simplă, ai niște albine, te duci, iei polen, te bați, faci quest-uri și așa mai departe. Mă joc jocul ăsta de destul de mult timp, dar nu sunt așa bun. De exemplu, am mers la un urs negru, am vorbit cu el și ne-a dat un quest, ci că să colectez polen din Sunflower Field sau ce naiba o fi. Și uite așa, mergi frumos, dai cu lopata. E un joc care necesită foarte mult farm și așa mai departe. Jocul ăsta au făcut colaborare cu Grow a Garden, un joc care încă îl jucăm. Și ursul ăsta vrea să-mi dai un quest. Efectiv vorbesc ăștia de rup. Rise your bee to level 2. Find a treat for your bees. Da, știu la ce se referă, gen să caut ceva de mâncare pentru ele și aici nu o să vii pentru că e un mob periculos, e un gândac, e o buburuză. Și cum vă dați seama că găsiți treat-uri pentru albine care să le faceți level up, e bine sar frunze și dacă săpați, uite, vedeți? O să vă dai treat-uri, însă nu, am un basic egg. An ordinary bee egg usually hatches into a basic bee egg. Ce stupuri au ăștia de nebuni. Eu ceva de genul arată stupul meu. Hai să-l punem. Nu l-am pus? Uite. Și avem basic bee. Și dacă hrănim cu un tri din ăsta, am făcut deja un quest. Însă vreau să fac și questul ăsta cu Sunflower Field. Și jocul ăsta e un tutorial. E ca un fel de simulator, știți? Uite, am făcut și aici. Îi simulator, nu pot zic că e tycoon. Deși e puțin, oarecum. 8200 hani și cu mierea asta putem să ne luăm iteme și să upgradăm tot felul de chestii. Și după ce ne-am făcut polenul full, putem să transformăm în miere. Stați să vorbesc cu Mother Bee. Mother Bear. Ce naiba, Mother Bee? Ce n-am terminat? Păi da, vezi. Și mi-a dat niște nebunii de astea. Mi-a dat alt quest măcar? Ciudat. Ok, e puțin lag pe jocul ăsta din câte se vede. Și sunt noob, merg foarte încet, am un ghiozdan nașpa, o lopată nașpa, n-am iteme. Hai să vorbești cu Blackbeard. Sigur mi-a dat și ăsta un quest. Corect. Și când mergem aici și dăm make honey, o să vină albina noastră care e acolo. Și o să facă miere, corect? N-ar trebui să faci miere. Ia. Stop making honey, o luat frumos și vedeți cum face mierea. Deja avem destul de multă. Tickets used to activate, da, aici poți să iei cu tichetele la magazin de acolo. Ceva chestii. Cine e bă? Sticker book. Ciudat, nu era asta când mă jucam eu. Hai să mergem să luăm. Ia, cât costă un bee egg? Nu mai știu de... de acolo luam. Destul de clasic. Open shop 1000. Mama, fai de capul meu. Leave. Hai să mai luăm niște miere, ești nebun. Și ne da ceva quest-uri. From the... Mamă, să iau de aici, de la păpădii. Să fac o albină level 3 și să hrănesc cu 5 trituri. Și eu nici măcar n-am așa multe. Nu știu, am văzut oameni care bagă Robux pe jocul ăsta și se filmează, bla bla bla. Însă poți evolua. Mamă, ce șmecheri albine astea să mor eu. Se filmează că bagă și au tot felul de chestii. Eu, de exemplu, nu... Deci hai să vă arăt o chestie. Poți să mergi pe aici ușor. Trebuie 6 tichete. Eu credeam că e gratis. Aici vin deja de ăștia care mă iau la bătaie. Și o albină nu cred că îi face. Dă să mai iau de aici, aici nebun. Până acum jocul e foarte ușor. E și relaxant. Dar trebuie să farmezi foarte mult. Credeți-mă ce vă zic. Foarte mult, foarte, ești nebun. De pe ăsta cum s-a dus. Are o treabă. Îți dăm și mai ce scena ai bai Snowflake. Oh, da. Ok, un efect. Deja am făcut 1000 și putem să ne luăm încă o albină. Și Heineystram.
Adică plouă cu miere, dar să facă și albina mea. Lasă de la naiba. Mamă, uite, chete, poleni, ești nebun de toate, dar n-avem viteză. Oh, cum luăm aici mierea ca nebunii. Nu dă chiar așa multă. Păi dacă aveam speed și ceva, poate. Nici măcar nu a durat mult. Ok, importantul e că am 3400 de miere. Nu știu câte ouă pot să-mi iau de albină. Hai să vedem, oameni buni. 2500 următoarea. Păi dacă eu m-am dus și am făcut, ești nebun? Îmi iau 2 bee-eguri și fac un mini opening, dacă pot zic așa. Hai de albină odată. Mi-am iau unul și mai fac, ok? Încă un ou nebun. Și 2500, pot să-mi iau corect? Chestia e că pe jocul ăsta nu poți da trade sau ceva. Asta e trist, sincer. Și aici leaderboard-ul care sunt oameni disperați. Nu știu cu ce ajută pe ei să joace jocul ăsta așa de multe cât să aibă trilioane de miere. Uitați-vă cum arată omul ăsta. Ok, enough yapping, hai să vedem ce ouă ne dă. Basic B. Încă unul te rog și încă un basic B. Bă, nimica special. Ne hrănim frumos albinele. Asta e cea mai bătrână, pe aia o hrănim. Și are efectul ăla de snow. Oare de ce? Și îmi trebuie 5 albine să până la următoarea zonă. Ia ce quest-uri am. Mă duc așa frumos. Avem un treat. Feed your bees. Level 3. Nu e chiar așa de greu. Oare cât de departe o să ajunge pe jocul ăsta, pe contul ăsta mic? Oare o să ajungem sus acolo rău de tot unde este pe contul mare și un pui, genul pui, efectiv, care e cu roșu și albastru și extrem de puternic și durează ceva să-l bat, sau o să ajungem să batem un Melk care are 30 de milioane HP și trebuie să stai ca nebunul să farmezi. 400 de miere, hai să mai vorbim cu el. Nu știu cine stă să citească texturile astea. Colectează 5000 de polen. Asta e ceva. Mă întreb când o să mai luăm următorul BE, chiar dacă ne-a luat 2 ca boșii. Dă să hrănim barbina asta. Nici măcar n-am făcut-o level 3, omule. Și că să colectez 500 de polen. Ok, dă puțin să facem ieri și mă duc până la Gear Shop să-mi iau ceva iteme OP. Așa ușor. Ok, nu mă așteptam. Nu mă așteptam deloc. Aici în chest nu iau ceva, ea trebuie să fiu un grup sau cum? Big Equipment Storage. Oh. Vive Inbox. Poate să trimită ăștia chestii, nu știam asta. Bine, așa pare. Aici dacă ești în club. Eu nici măcar nu sunt club. Și cred că e gratis să intri. 650 honey. Ok, dăm coace. La lopeț avem ceva? Nu, uite aici. Equipped 800 honey pentru o greblă sau ce naiba o fi. Mega Digital Big Computer prin Tree Forest. Tree Forest-ul e acolo, ești nebun. Nici măcar nu pot să ajung acolo. Și deja avem un backpack mai bun și ușor evoluăm, ok? Cred că setarea asta este mai bună. Avem aici shop-ul, care e destul de scump. Știu că îmi luam silver și golden egg-uri. Nu știa că există diamond egg. Avem aici... Avem aici setări. Eu foarte bun. Să fac niște quest-uri pentru tichete, alpine. Aveam destul de multe. Ouă nebune. Știu că erau niște papuci care dacă mergeau, făceau pur și simplu polen și era destul de OP. Ok, e un joc interesant, nu o să vă mint. Pentru primul episod eu zic că am făcut destul de multe chestii. Ne-am luat 3 albine, ne-am luat și un backpack. Adică, nu știu, în 10 minute ce poți să faci mai mult. Cam atât a fost și cu episodul ăsta de Roblox. Eu am fost Codin și ne vedem data viitoare. Pa, pa!